Ciao, sunt Marlen, fata Oanei de la Savori Urbane. Astăzi vom face țăra de sărățele a străbunicii, străbunicii mele în cazul de față, Buia. Asta a fost testată de milioane de cititori, la toți a ieșit perfect. O să-mi iasă și mie, o să iasă și ție, deci la treabă. Rețeta este foarte simplă pentru că are doar 3 ingrediente: făină, brânză de vaci, brânză dulce de vaci, deci nu tele mai mică, brânză de vaci aia la cutie. Ca pentru papanaș. Da, ca pentru zice papanaș. mama că știu că așa știe lumea. Și grăsime, care poate să fie doar unt sau unt și untură. Pe lângă asta, desigur, vom avea nevoie și de sare, iar la final, pentru decorat, paprika, chimen și un ou. Haideți să începem. În principal, acum vom folosi aceleași cantități ca și pe site, mai exact 500 grame de făină albă, 500 de grame de brânză de vaci și în total 500 de grame de grăsime, dar în cazul de față este 250 de grame de unt cu 175 de grame de untură. Pentru că, zice mama din fundal, 100 de grame de unt gras sunt echivalentul a 70 de grame de untură de porc sau poate fi de rață sau de gâscă. Deci nu înlocuim unul la unul. Și asta e fain la rețeta asta, sunt 3 ingrediente, toate 3 în cantități egale. Nu puteți greși, puteți face cu 200 de brânză, 200 de făină, 200 de unt sau cu 500 sau cu 1 kg. No, hai să vedem mai departe. Haideți să încep prima dată prin a pune făina și cu untul în robot. Hai să și cântărim făina. Cum am spus, avem nevoie de cam 500 de grame. Asta e o făină 3 nula, ușoară, nu avem nevoie de gluten, aici nu lucrăm cu făină de pâine la sărățele. Sărățele sunt produs de patiserie pe care îl dorim fraged. De-aia folosim și robotul procesor cu cuțite, exact ca la aluatul de tartă. 501. Cele 20 de grame de sare. O altă chestie menționată, rețeta aceasta nu are drojdie sau vreun alt agent de creștere. Deci ne bazăm pe strict ce avem aici și pe fermenții din brânză. Și mai trebuie să le spunem cititorilor că nu vor putea să bucure de sărățele în aceeași zi, pentru că aluatul trebuie să stea să fermenteze. La rece peste noapte, cel puțin o zi. Eu vă spun din experiență că este un aluat care stă 4-5 zile la frigider. Am adăugat untul, adăugăm și untura tot acum. Este bine să fie rece, acum untura se înmoaie mai repede decât untul încă e tare. Bun, iar acum am robotul. Operațiunea asta se poate face și cu un robot echipat cu cârlig, dar e mai fain cu cuțite, că merge mult mai bine. Nu lăsăm foarte mult, doar cât să se combine. Aluatul are consistența nisipului umed, ca și la tartă, sau în general ca și la aluaturile fragede. Nu trebuie să fie frământat sau nu trebuie să fie deloc legat. Momentan, că îi punem brânza și se leagă de la brânză. Dar așa arată momentan. Iar acum adăugăm cele 500 de grame de brânză. Cum am spus, am adăugat brânza, iar acum urmează să îl mai mixăm. În câte puteți vedea, este un aluat mult mai legat. Păi este legat, de un pic moale, pentru că brânza a fost destul de apoasă, n-am stat acum să o scurg de zer. Eu zic să mai pui un 50 de făină, adică o jumătate de polonic, încetul acolo, și mai frământăm un pic. Cam atât? 2 din alea, unul cu vârf atunci. O lingură de supă are 25 de grame de făină, ar trebui echivalentul a 2 linguri. Da, și acum închide și mai dai un pic. Și mai dăm un pic. După ce am mai mixat un picuț aluatul în robot cu acele câteva grame extra de făină, l-am scos. Din câte veți vedea, avem un aluat destul de moale, dar nu este deloc lipicios. Iar acum urmează să îl punem în folie. Facem și totuși un pic plat ca să ne ajute. Da, pe va trebui după aia să întindem foaie pentru sărățele. Da. Și ce știi de la mama? Eu ce fac de sărbători? Fac cantități duble, triple din aluatul ăsta
Îl pun la frigider nu o zi minimum. Și 3, 4, 5 zile îl țin și în fiecare zi tai câte o bucată din el și coc câte o tavă de sărățele proaspete. Și știu că am în frigider tot timpul aluatul gata făcut. Pont, pentru că nu conține ou. Cel cu ou nu merge ținut așa. Faci o cantitate mai mare și după... Și ne vedem Iați. mâine Da. cu coacerea sărățelelor. Avem aici aluatul de sărățele. A stat o zi la frigider. Iar acum este timpul să îl întindem și să le tăiem, să le punem la cuptor. În paralel, când am scos acum din frigider, am pus și cuptorul la preîncălzit. La 180 de grade cu ventilație, căldură sus și jos. Treapta medie la Da. cele pe gaz. Marlen, sfatul meu este să-l tai în două. E destul de mare bucata, nu știu cum vrei. Da. Încearcă să întinzi foaia așa. În prima fază întindem o foaie cât putem de subțire, pe care o să o împăturăm, așa că dă-i cu făina. Da. Da. Îți înfăinezi blatul, îți înfăinezi lejer și sucitorul și întinzi aluatul în toate direcțiile. Și eventual pregătim pentru o zonă mai mare. Da. Așa. Și cu... Așa. Avem Și aici. dă și întinde. Și un pic Nu-i de da foarte multă făină, dar... Mai întorci aluatul. Cazul care aluatul se prinde, ne putem ajuta cu Racleta. racleta. E bine să o avem mereu la îndemână. Și tot întoarcem aluatul, știi, miști foaia, îi dai așa un 90 de grade, față de tine o iei și o rotești către stânga, către dreapta. O miști pe masă, o pui în zona unde e înfăinată. Până pe la jumătate de centimetru grosime să fie foaia, nu contează forma și nu contează cât e de mare. Cum, e ușor de lucrat acum, nu? Da. Acolo spre tine parcă un pic mai trebuie întins, dar acum du-te mai spre dreapta ta. Așa. Dacă de la punct încolo nu prea mai e schemă Nu, și să-l acum trebuie să întoarcem. facem o împăturire din aia tipică în 3 și în 3. Simplu. Nu-i punem nimic, doar aducem treimea din stânga la mijloc, din dreapta la mijloc. Nu contează dacă se rupe sau ceva, pentru că e perfect. Cealaltă tot așa, sus, jos. Și Asta ajută la foietarea, la structura Plof. finală. Și îl lăsăm în pace, vreo 10 minute, 15 minute pe masa de lucru. Și îl acoperim cu plastic ca să nu facă crustă. Și îl lăsăm să se odihnească. Am revenit. Acum e timpul să îl întindem. Tot așa, Facem la loc. jumătate de centimetru grosimea. Chiar mai puțin, 4 mm. Sub jumătate de centimetru. Și chiar dacă sunt aparent subțiri, sărățelele acum să vedeți ce o să crească în cuptor, ca foietajul. Cum e? Ușor? Le întinzi, mai greu decât prima dată, dar trebuie să-l tot desprinzi. Și mai și întorc, nu? Nu-l mai întorci, acum mergi tot așa, numai desprinde-l. Nu-ți rămâne lipit undeva. Mută-l stânga-dreapta, pârâie el pe masă. Așa. Ducem Dă-i o aluatul la mișcare plimbare. generală. Da, da, da. Așa făcea și străbunica. Și dă-i și întinde. Și acum ce mai avem de făcut după ce îl întindem? Îl ungem întâi Îl cu ungem ou. și apoi să-l tăiem, ca să nu Urmă tot dividim la bucăți. Exact, aia să explicam imediat. O să-ți pregătesc eu ou bătut cu sare și cu un pic de boia punem noi. Nu ce prea subțire. Mai subțire trebuie. Foarte bine e. Acum întins aluatul, iar aici avem cu ce îl vom decora. Unge. Unge. Da, ce un ou întreg spart. Da, un ou întreg spart. De puțină boia, deci acolo e așa cu Da. deduțelele. Ia cu coada de la furculiță. Da, Mai pune la atâta. Un pic, să mai fie. de culoare. Așa, un pic de sare. Mai. Sărățele totuși. Și mai bate cum normal cu furculița ouul ăla. Ungem toată foaia și În apoi sistem tăiem. savori urbane. Toarnă jumate din ouul ăla. Așa. Și întinde. Dar nu-ți imaginezi că eu stau să mă joc cu fiecare saleu pus în tavă și să lung după aia și să curgă ouul pe el în tavă. Așa se unge. Dar de ce nu punem și chimenul acum? Pentru că
Dacă tăiem cu rotița zințată, se se strice. împiedică. Da. Așa că nu, ungem cu ou, decupăm țaleurile sau sărățelele. Și apoi când decupate, nu puse în tavă fiecare, atunci... Nu, tot aici, direct pe masă punem și chimenul. Totul să fie cât mai simplu și logic și... Așa. No, acum joacă-te în stânga-dreapta, întinde uniform tot ouul la bătut și la margini să fie și e perfect. Acum le tăiem. Ca să drăguța? Încearcă cu aia drăguță. Cam câte la Să ții de sus ca să nu vină sărățeaua după tine. Pe eleganțe fac de 1 centimetru. Noi nu facem din alea scurte și late. Noi le facem lungi și înguste. Atunci asta prima iau așa... Aia margine oricum, aia se îndreaptă. Asta Acum să... continuă cam la 1 centimetru, să fie frumoase. Și toată foaia asta o să tăiem în două după aia pe lat, cum ar fi, și o să obținem 2 rânduri de sărățele, de saleuri. Uite ce faine sunt. Se pot tăia și drept, dacă nu aveți rotiță, vedeți că asta e cu 2. Iar acum le vom tăia și pe orizontală. Da, dar acum ne orientăm că avem unele mai scurte la capăt, cele o să fie în 2, Da, iar pe asta. cele lungi le putem deja face începe... în 3 sau tot în 2, ce Da, zici, să le asta. facem așa lungi pe toate? Nu, du-te până în capăt atunci. Și să avem unele mai scurte și unele mai lungi. Bun. Eventual nu interesă Nu mai. prea scurte. Nu. Sus poți să le ajustezi capetele eventual. Nu, mai sus. Să fie Cam drepte? Așa, da. Care le refrământăm și le coacem așa și la fel și jos, ca să fie la nivel. Poți să strângi căzăturile, nu se aruncă, să vor coace și ele. Și acum le punem chimen Chimen și apoi continuăm și cu cealaltă jumătate. și le punem în tăvi. Apoi. Începem să coacem. Da. Dă cu chimenul. Din belșug. La familia noastră, chimenul este condimentul preferat în familia noastră. Fii liniștită că mai avem, nu numai la ce ți-am pus acolo. Iar acum începem să le mutăm în tavă. Nu trebuie să lăsăm neapărat foarte mult. Nu, dar nici nu le punem bucătele. lipite, pentru că astea cresc, știi, și se mai unesc. Crezi, stai nici nu lăsați. Nu, milimetri, acolo, 2 milimetri între. Mai nu le putem lua cum sunt așa lipite. Și luăm cu grijă să nu le întindem. Și să vadă lumea că nu sunt deloc groase, știi? Ele sunt subțiri acum și să vedem cum evoluează în cuptor. De-aia cu cât ținem mai mult aluatul la frigider în zile, 2 zile, 3 zile, 4 zile, cu atâta ies mai înaltă și mai pufoasă și mai foietată, de fapt. Pentru că au ferment tot mai mulți, că ea se înmulțesc. Le-am pus în tavă, iar acum mergem cu ele la cuptor pentru 15-17 minute. Da, la 180 de grade, cuptor preîncins. Da, dar trebuie urmărite din le când în urmărim. când, să nu se ardă. Dacă avem ventilație și cuptor bun, putem coace 2 tăvi deodată. Punem pe 2 niveluri și la mijlocul timpului, așa, după 10 minute schimbăm pozițiile. Acum Hai. ne vedem după ce se coc. Prima tavă este deja în cuptor și putem după ea. În total am obținut 3 tăvi, care până a 3-a am făcut ceva și cu restul, le-am refrământat. Un fel de pugăci mici tăiate Da, acolo. care le-am pus aici. Fantezii. Da, fantezii. Cred că așteptăm să facă prima tavă, trecem la a doua, la a treia și ne revedem după ce s-au copt. Uitați aici ce faine sunt, proaspăt scoase din cuptor, subțiri, rumene, Fain, dar totuși crescut. crescute. Parcă-s foietaj. Extraordinar de fain, ți-ar crescut. Iar acum Deci așteptăm să recorească. da, să recorească și apoi le aranjăm pe platou și spre consum. Avem aici saleurile, gata, aurii, fragede, Foietate, crescute, Foietate, fain. Deci ce faine. crocante. Aha, se aude. crocante, Bine coapte, nu crude. bine coapte, gustoase. Ce gust au?
Bun, ce gust De are. cașcaval, cu toate că n-au cașcaval în ele. Da. Toată lumea zice așa, să se rătăle cu cașcaval, zic nu, au o brânză de vacă n-a luat. Bune. Și cât de ușor de făcut. Foarte ușor numai, că evident trebuie să aștepți un pic după aluat, dar în rest nu e muncă grea, dar merită. Pentru Crăciun, sărbători, în general, zile de naștere, sau doar după masă. Oricând. Vă așteptăm la o nouă rețetă. Nu uita să te abonezi la canalul nostru, ai butonul acolo mai jos, mulțumim!